Bine ați venit la Ecou Critic! Eu sunt Carolina Buimestru, iar acest podcast apare în cadrul proiectului Filmăm, scriem despre dezinformare, manipulare și ingerință informațională străină, susținut și finanțat de Republica Estoniană din fondurile pentru cooperare în dezvoltare și asistență umanitară. Invitata mea de astăzi este Ala Revenco, directoare executivă la Asociația Părinți Solitari și un om foarte activ și implicat în tot ce este legat de educație și dezvoltare acestui sistem. Ala, aș dori foarte mult să ne povestești un pic despre activitatea ta. Bună ziua, Carolina, mersi pentru invitație. Felicitări pentru că ai această inițiativă cu podcastul, fiindcă este un subiect foarte actual. Dacă să trecem la activitatea noastră, noi suntem mai regizi, spunem așa. Domeniile noastre prioritare sunt transparența, anticorupția și sănătatea copiilor din instituțiile de învățământ, dar timpurile se schimbă și, din păcate, inclusiv sistemul educațional are anumite situații de impact negativ din cauza dezinformării sau el este folosit, oameni din sistemul educațional, persoane cu funcții înalte din sistemul educațional, fie că sunt vizate sau fie că sunt implicate în procesul de dezinformare. Anterior, la podcastul meu, ambii invitați au discutat despre faptul că o schimbare ar putea veni anume din dezvoltarea oamenilor, o gândire critică, și totul vine din educație. Desigur că mare parte educație vine și din familie, dar vine și din școală, din gimnazie, din licee. Poți să ne spui cum putem dezvolta oamenilor gândirea critică și dacă școlile în prezent dezvoltă această gândire critică la cetățeni? Asta e un mare punct vulnerabil, să spunem așa. În primul rând, vreau să menționez că sistemul educațional în genere are un rol cheie, care foarte des, nu că nu este apreciat, dar este ascuns de înțelegerea maselor, să spunem așa, din cauza că, în dependență de ce valori, ce cunoștințe punem la intrarea în sistemul educațional, adică când copilul intră în sistemul educațional, cu acelea el iese și el devine cetățean care are respectiv acele valori, acele set de cunoștințe, abilități și așa mai departe. Noi am făcut într-un an, acum recent, o statistică și noi în sistemul educațional, pornind de la copiii de grădiniță și finalizând cu studenții de la universitate, avem peste 500.000 de persoane, doar beneficiari direcți, copii, elevi, studenți. Pe lângă aceasta, sistemul educațional mai are o influență și asupra părinților acestora sau chiar și familiilor. Și deci, efectiv, sistemul educațional este cel mai mare sistem public care poate avea acces la un număr enorm din populație. Și de aceea este important ca el să promoveze informațiile corecte și valorile corecte. Ce se întâmplă în realitate? Noi, dacă vorbim de gândirea critică, ce se întâmplă la noi? Deci primul fenomen cu care te ciocnești dacă începi a vorbi despre ceva ce consider că nu este în regulă în sistemul educațional, primești un val de mesaje, replici, comentarii referitor la faptul că nu ponegriți sistemul educațional. Sistemul educațional astăzi nu este gata pentru feedback, inclusiv din partea beneficiarilor lui, ceea ce înseamnă că el nu este gata pentru să educe o generație care gândește critic. Odată ce tu nu accepti din partea maturilor, nici nu vorbesc de copii, din partea maturilor nu accepti ca ți se spun, dar mie îmi pare că la tine nu este ok aspectul respectiv, atunci vă închipuiți cât de mult le se permite să gândească critic elevilor în școală sau cum este dezvoltată gândirea critică a elevilor în școală. Deci, invers, este acceptat doar ceea ce îi place sistemului, ceea ce se conformează cu sistemul, elevii trebuie să fie cuminți, ascultători, să stai în bancă, să facă temele și nu cumva să se pronunțe ceva ce nu-i place la școală sau la universitate. Da, aceasta este un punct slab al societății noastre și creează un fel de docilitate, să zicem așa, în fața sistemului și lucrând cu părinții, lucrând cu elevii, cât de des ai observat dezinformarea în rândul tinerilor? Dacă pornim de
până la etapa de război hibrid, să spunem așa. Dezinformarea ține mai mult sau și ținea și este acest aspect care ține strict de funcționarea instituțiilor de învățământ, cum ar fi aceleași taxe informale, aceleași favoritisme la examene sau copiere sau alte lucruri. Deci noi observăm că sistemul are foarte înrădăcinate comportamente care în mod direct sunt ilegale. Nu toți, trebuie să vorbim din nou că nu toți și nu peste tot, dar acesta este un fenomen destul de răspândit și este sistemic. Ceea ce, chiar dacă a început să se recunoască, dar nu este pregătit sistemul ca să le dezrădăcineze. Ca exemplu, dacă vorbim de cele corupții și taxe informale, părinților foarte mult timp, prima dezinformare care noi ne-am ciocnit, părinților foarte mult timp le spunea statul nimic nu dă. De atât trebuie să strângă părinții și cât mai mult și pentru a rezolva orice problemă care apare în școală sau grădiniță, fiindcă statul nimic nu dă. Iată, asta e prima dezinformare care noi ne-am ciocnit în instituția de învățământ. Și după care sunt încă multe altele, ca de exemplu, temele pentru acasă. Noi avem regulament, avem tot prevăzut legal. Nu, la noi fiecare profesor consideră că el trebuie să dea teme pentru acasă așa cum consideră el. Și fiecare consideră important obiectul lui, de ce copiii au de făcut ore întregi temele pentru acasă, nu așa cum prevede regulamentul. Și multe alte din proces. Lucrurile s-au agravat odată cu începerea războiului din Ucraina și cu, spunem așa, cu presiunea aceasta de război hibrid sau de implicare și de divizare a forțelor politice în Republica Moldova. Și atunci când direct sau școlile noastre se subordonează, școlile grădinițele noastre se subordonează de fapt la două entități, una care este ministerul, dar nu se subordonează direct, dar doar prin implementarea politicilor, și a doilea, el este subordine direct, școala, grădinița este în subordine direct la direcția educației, care depinde de Consiliul Raional sau Municipal, unde este altă conducere. Și atunci, fiindcă Consiliul Raional, guvernarea, ministerul care face parte din guvernare, sunt totuși implicate politic, apar niște contradicții între ele. Unul vrea una, altul vrea alta. Deci dacă, de exemplu, cei de la nivel local încearcă uneori să folosească sistemul educațional pentru a promova anumite narrative sau dezinformări. Noi știm, am văzut, pornim primele care au fost cele mai așa, chiar dezinformări false, dezinformări crase, așa spunem, au fost diferite scrisori care ar fi fost, în ghilimele, emise de Ministerul Educației și ajungeau să fie distribuite inițial public, dar pe urmă s-a ajuns să se fie distribuite și prin instituțiile de învățământ. Chiar acum recent a fost un astfel de caz. A doilea moment este când, în special asta se observă la nivel de municipiul Chișinău, când Direcția Educației și Primăria Municipiului Chișinău chiar dezinformează pe unele aspecte. O să vin acum mai târziu cu niște exemple. Și al treilea moment care aș fi vrut să spun este ceea ce am observat eu, este un narativ foarte insistent referitor la Ministrul Educației Dan Perciun. Deci, acest narativ, fără ca să... Nu l-am luat inițial foarte în serios, dar l-am văzut la mai mulți actori politici inclusiv, dar și se vede că este promovat și prin surse tip canale Telegram și mai departe, precum că ministrul ar fi unul foarte rău, că mai ieri a ieșit de pe banca universității, tot este student și aici aș vrea chiar să spun că ministrul Dan Perciun este probabil primul din ultimii 10 ani care încearcă să schimbe ceva. Poate nu întotdeauna reușit, poate nu toate inițiativele prind viață, poate nu le plac tuturor, dar comparativ cu alți miniștri care au fost din 2016 până în 2023, dacă nu greșesc, a venit Dan Perciun, a fost în educație, a fost o mlaștină totală. Nici o schimbare, totul decurgea cum trebuie să decurgă, ani de zile, nimeni nu accepta nicio inițiativă, mai ales pe partea de integritate, anticorupție, meritocrație și așa mai departe. Acum lucrurile au început un pic să se miște insuficient au început să se miște. Dar totuși
se simte o mișcare, se simt inițiative care se văd și la nivel de școală cu examenele și la nivel de universități cu anumite comasări care trebuie să eficientizeze și să îmbunătățească lucrurile. Și aici din nou avem acea dezinformare care a devenit foarte virală, partea cu Universitatea Agrară. Deci acolo sunt și Universitatea de Sport, care erau fabrici de diplome și asta, probabil, Moldova este o țară mică și fiecare din noi au auzit despre oameni care și-au făcut diploma, adică ei practic nu au învățat, dar și-au făcut diploma fie la Universitatea Agrară, fie la Universitatea de Educație Fizică și Sport. Deci nu sunt secrete pentru nimeni, dar totuși pe aceasta se manipulează și se dezinformează. Dacă pot să vin cu cazul, unul din cele mai recente cazuri de dezinformare, este cel care ținea de cele 100 de milioane alocate inițial de Ministerul Finanțelor către Primăria Chișinău pentru a procura utilaje pentru cantinele școlare și din cauza că municipiul Chișinău nu a reușit să-și adopte bugetul, nici iată suntem în luna septembrie și încă nu avem buget adoptat pentru municipiul Chișinău, acești bani nu reușeau să fie valorificați, din care cauză Ministerul Finanțelor i-a redirecționat către Ministerul Educației și Ministerul Educației a lansat respectiv achiziții. Și atunci când s-a lansat achiziția, prima, domnul Păvăloi a venit imediat cu o postare foarte critică în care spunea că, uite, s-au dat 100 de milioane, dar achiziția este doar de circa 60, nu mai țin minte cifre precise, și unde se duc celelalte și iată că din start e fraud și așa mai departe. Domnul Păvăloi este un șef de direcție care a lucrat, are și el vreo 10 ani doar în sistemul municipal de educație, a lucrat la direcția sectorială, este președintele grupului de achiziții și știe foarte bine că o sumă care este destinată, bugetată, nu înseamnă că se face într-o singură achiziție. El știe foarte bine că la suma care este publicată pe platforma Tender se mai adaugă TVA-ul, fiindcă această sumă nu include TVA. Și multe alte aspecte și cu toate acestea, știind aceste momente, a preferat să dezinformeze și să transmită o informație tendențioasă, să spunem așa, pe care au multiplicat-o toți cei din echipa primarului alternativă. Deci, prin urmare, noi venim la concluzia că însă școlile uneori devin sursă de dezinformare și liceele și instituțiile de învățământ. Adică actorii care conduc aceste instituții sau care activează în cadrul acestor instituții. Deci, prin urmare, nu putem... Pot deveni, dar vreau să spun că la nivel de școală, dezinformarea este mai mult de ordinul care am spus eu, cu bugetele, cu ce se alocă, pentru ca să cumva tendința de a solicita mai mulți bani de la părinți, de a colecta mai mulți bani de la părinți. Dar totodată nu putem fi siguri că alte falsuri le combat și nu sunt promotori au acestor falsuri. Directorii și, spunem așa, managerii școlari și de grădinițe nu sunt fabrici de falsuri. Ei mai degrabă replică ceea ce primesc în mod formal sau mai puțin formal prin ordine așa mai directe, decât să le pornească singuri, să fie ei inițiatorii de falsuri. Deci, dacă vorbim în cazul dat de... am avut recent tot o dezinformare în masă, când a fost un ordin transmis către școli, un ordin ce ținea de comunitatea LGBT, ceva legat de LGBT, și, de fapt, era un ordin fals, din nou falsificat și o parte din directori, fie că s-au prins, fie că au mimat că n-au înțeles despre ce merge vorba și, într-adevăr, au publicat niște informații ca să stârnească opinia publică, toate că acest ordin era fals și ministerul a informat. Dar asta deja e... Deci, cum merge? Deci nu pot singur să inițieze niște falsuri, doar pot să le preia de la un nivel mai sus. Fabrica de falsuri și de informații tendențioase, să spune așa, este la nivel de direcții sectoriale, la nivel de direcții raionale sau municipale și la nivel de primării, care mai departe pot să le coboare în jos. Prin urmare, noi nu putem fi siguri că anume la școli, la licee, copiii sunt siguri sau sunt cumva pregătiți să combată aceste falsuri sau ei din contra sunt cumva
expuși acestor falsuri, dacă să înțelegem lucrurile corect. Comunitatea școlară, eu n-aș spune mult elevii, dar comunitatea școlară este expusă acestor falsuri dacă managerul instituției este cumva loial celor care le lansează sau nu este suficient de pregătit el în combaterea și verificarea informației, în combaterea falsurilor și verificarea informațiilor. Putem spune că școala a avut oarecare pregătire sau există cursuri care pregătesc profesorii, elevii, toți cei care fac parte din aceste instituții pentru acest război informațional la care ne asistăm în prezent? Școala nu este pregătită, deoarece nu de că ei sunt vinovați sau vinovați, de acest aspect, dar din cauza că școala funcționează un pic altfel. Școala este supraîncărcată cu informații, evenimente, activități. Și în școală lucrurile se întâmplă foarte rapid, din punct de vedere că astăzi facem una, mâine facem alta, poi mâine vine 8 martie, poi mâine e Paștele și tot așa și la fiecare, pe urmă mai avem săptămâni tematice, deci școala are o încărcătură foarte mare pe linia de activități. Plus mai venim noi ONG-urile și mai încercăm să facem și colaborări pe domeniul de anticorupție sau poate pe domeniul de mediu sau poate pe domeniul de democrație sau transparent și așa mai departe. Și ei sunt foarte, foarte încărcați. Deci ei nu pot să se focuseze. Eu cred că lor le este foarte greu, că nu pot. Le este foarte greu să se focuseze pe anumite aspecte și să le poată prinde, identifica din mers. Deci asta este, nu că ei nu vor, ei pur și simplu sunt atât de copleșiți de tot valul acesta, că le vine de sus circulara să facă asta, să face asta, a venit următoarea circulară să face asta, plus au planul lor de activități. Și de aceea să spunem că instituțiile de învățământ sau managerii lor sau colectivul pedagogic sunt foarte versați în a identifica dezinformările și a le bloca la o anumită etapă fără a le transmite mai departe, eu cred că încă nu sunt pregătiți. Deci asta este. Momentul unde trebuie ele oprite este, deci managerii ar trebui să fie pregătiți pentru că atunci când le se aduc orice informație care are măcar, primesc o informație care măcar cât de cât un procent le pare dubios, să verifice dacă aceasta într-adevăr este dispoziția Ministerului, că acum și e-mail-urile se... Apropo despre e-mail-uri, da, și canalul telefon poți să le dublezi. Și deci site-urile instituțiilor, da, publice și a ziarelor, știi? La orice acum se dublează, suntem într-un val extraordinar de dezinformare. Dar totuși unii o fac chiar intuind că ar putea fi, într-un fel, prin întreprinderea unor acțiuni de verificare, conștient merg la o posibilă dezinformare. Iată, chiar adineauri scriam pentru Stop Fals un articol în care explicam despre e-mail-uri, că unele instituții încă mai folosesc mail-ul în condiția că... Da, multe din păcate. Și sunându-și și întrebându-i de ce continuați să folosiți mail-ul, desigur că din obișnuință sau că nu le s-a spus că există vreun pericol sau nu au fost informați despre pericolele de securitate. Și acest lucru cumva m-a făcut să înțeleg că probabil noi nu am lucrat îndeajuns în această direcție ca să pregătim acești oameni să nu cadă victime ale dezinformării, că aceasta este o muncă, presupun, care trebuie făcută în timp. Efectiv, deci școala poate să-și schimbe și singură la decizia managerului, directorului. Și la câtă informație este spațiu public despre aceste aspecte, plus nu știu dacă a fost vreo circulară din partea Ministerului la subiectul dat. Deci e-mail-urile sunt cel mai ușor lucru de rezolvat. Și dacă el nu e rezolvat, atunci asta ne-ar servi un indiciu despre ce se întâmplă pe intern. Vreau să mai spun despre un subiect foarte des folosit în dezinformare, subiectul școlilor mici, școlilor care sunt nevoite să se închidă. Da. Asta e tot un subiect. Primul aspect care întotdeauna este vizat de aceste dezinformări, că este vina guvernării.
când de fapt deciziile se iau la nivel local, la nivel de Consiliu Raional, ei creează sau adaptează această rețea școlară și ei decid care școli rămân să funcționeze și care școli sunt impuși să le închidă, că nu le închide nimeni de bunăvoie. Se închid din cauza că rămân cu foarte puțini elevi. Noi acum tu știi că noi am discutat subiectul, facem niște monitorizări în raionul Rezina și din păcate găsim școli cu 20 și un pic de elevi, școli care nu au șanse, pur și simplu nu au șanse de a oferi o educație de calitate și o infrastructură adecvată ca copiii să se bucure și să beneficieze de mediul școlar. Acestea sunt realitățile, nu ține de guvernare și nu ține nici de Consiliul Raional câți copii vor merge la școală în fiecare sat, fiindcă natalitatea nu este sub controlul acestor instituții. Și, din păcate, subiectul mai puțin se discută, dar el se extinde și la grădinițe, fiindcă noi avem și grădinițe cu 20 de copii. Și atunci, dacă la grădinițe cred că este mai simplu, trebuie pur și simplu adaptat cadrul legal ca să avem niște forme alternative care permit în localitate să, de exemplu, până la 10 copii se află într-o grădiniță de tip la domiciliu sau ceva de tipul acesta, că întreținerea edificiilor care au fost construite cu 10 de ani în urmă, când noi aveam 1000 de elevi în școală și care acum au rămas 50 sau 100, evident că pur și simplu nu este adaptat. Și da, asta este primul aspect, că este învinuită guvernarea. Și asta este o dezinformare, fiindcă decizia se ia strict la nivel local. Guvernarea, eu am participat la multe concursuri pentru funcția de șef de direcție, ca membru al societății civile și am văzut că nimeni nu spune șefilor, potențialilor șefi de direcție că voi trebuie să optimizați sau voi trebuie să faceți. Șefii de direcții au o viziune asupra acestui aspect și fiecare Consiliu Raional are un fond pentru educație care, din păcate, în mare, probabil unele raioane 100% merge pentru a compensa cheltuielile pentru școlile mici, care nu se încadrează în acea formulă per elev. Și atunci, însuși Consiliul Raional, văzând dacă nu mai deja iese și din acest buget, el este nevoit să facă această optimizare. Și plus la asta este partea cu reușita elevilor și dacă vezi că noi vedem, chiar după examen clasa 9, că cu cât e mai mică școala, cu atât practic sunt mai rele rezultatele. Asta este o proporționalitate practic directă și atunci când sunt mulți copii în clasă, este concurență, poate să fie profesor separat la fizică, la matematică, la română și mai departe. Când școala e mică, atunci de multe ori un profesor duce mai multe obiecte și calitatea respectiv la asta scade. Iată, luând oricare ziar care acum sunt transmise pe stradă, o să vezi deseori sperietoarea asta că școlile sunt închise, că noi luptăm ca să oprim să nu fie închise aceste școli, dar hai să explicăm la un nivel foarte, foarte simplist. La ce moment deja școala nu mai poți să o ții și când deja aduce, să zicem așa, nu beneficii, dar din contra, deja vine în defavoarea însă și elevilor și în defavoarea oamenilor de rând. Hai să înțelegem cum asta. Deci, Ministerul Educației are un indicator de școli cu mai puțin de 50 de elevi, fiindcă atunci numărul de ore este atât de mic că nu mai poți mai atrage, nimeni nu o să vină în satul respectiv să facă o oră pe săptămână, ca exemplu, da? Fiindcă el are doar o clasă sau două sau de 2 ori. Distanța între sate este destul de mare și atunci încearcă școlile să descurcă, după cum am spus, cu proprii profesori care îi are. Fie că rămân profesori care sunt pensionari, care nu este greu să-i atrage în programe de dezvoltare și ei și singuri văd că deja școala moare în satul respectiv și nu mai au acel entuziasm. Fie că un profesor poate mai tânăr, dar care duce câteva obiecte și el lui este greu să se pregătească pentru fiecare disciplină separat și asta evident că
scade calitatea, el nu are nici pregătirea metodicii de predare pentru respectiva disciplină și nici nu va merge să facă cursuri adiționale pentru 4 sau 5 discipline, asta e efortul lui, timpul lui și atunci elevii ajungem la această situație. Plus în școlile mici și vreau să spun că am văzut și în unele, nu vreau să spun să generalizez, dar am văzut și o atitudine mai delăsătoare și din partea managementului, când directorii sunt preocupați poate mai mult de propriile interese decât și beneficii, decât de nivelul de reușită din școală. Așa că școlile mici întotdeauna înseamnă mai puțină competitivitate, mai puțină calitate. Ce am mai vrut să spun aici, că dacă s-ar asigura o calitate, ar fi posibil de asigurat un nivel de calitate, atunci poate nu s-ar mai spune partea cu banii sau s-ar găsi resurse pentru a menține. Dar, din păcate, într-adevăr, aceste școli nu asigură niciun nivel de pregătire suficient pentru elevii care merg. Este trist, nu este ceva care trebuie să promovăm, dar asta este realitatea Republicii Moldova. Și până când alte soluții pentru școli nu prea sunt. Vorbind despre dezinformare, eu aș dori să-mi spui cum vezi tu o soluție ca să pregătim totuși școlile, instituțiile de învățământ să fie cumva puternice în fața dezinformării? Cel mai simplu lucru ar fi, iar din nou, chestia pe verticală. Deci, nu știu, un mic departament la Ministerul Educației care monitorizează spațiul public și care poate operativ să contacteze managerii, să contacteze persoanele cu funcții de răspundere, poate din direcția regională, și să oprească niște dezinformări care pornesc pe diferite căi. Deci asta ar fi cel mai eficient decât să fim... De fapt, asta se întâmplă până când, dar nu este chiar instituționalizat. Fiindcă pregătirea de obicei durează foarte mult timp. Dacă trebuie și în paralel și să-i pregătim, nu spun că nu trebuie, dar în situația în care noi suntem acum, cel mai eficient este ca să se monitorizeze de la nivel cel mai probabil de la Ministerul Educației, că din nou am vorbit, la nivel de direcție, educație, consilii regionale, acolo avem diferite forțe politice și ar putea fi oameni care sunt interesați în promovarea dezinformării. Dacă mi-am notat un subiect despre care să discutăm, este subiect foarte sensibil în Republica Moldova, este LGBT-ul. Da, absolut. LGBT-ul asta este o temă sensibilă. Se valorifică niște frici. Frici a noastre ca societate, ca oameni, ca persoane care au anumite viziuni religioase și să nu se vorbească despre LGBT în școli. Asta este, cred că, reacția lor. Eu vreau să aduc aminte despre cazul când domnul primar al municipiului Chișinău a venit prin intermediul domnului Păvăloi, șeful direcției, cu o circulară referitor la faptul ca să nu se permite propaganda LGBT în școli. Ea nici așa nu există. Deci, pur și simplu, pe loc gol s-a făcut o dezinformare, s-a creat un teren pentru, pentru niște frici și așa mai departe. Și acest mesaj este periodic scos și el întotdeauna funcționează foarte bine. Cum se aude LGBT, cum imediat toți se alertează și toți încep a discuta. Deci niciodată în școli nu este, în programa școlară, nu este acest subiect al minorităților sexuale. Deci nu sunt niciun fel de ordine, indicații referitor la promovarea sau așa mai departe. Deci, efectiv, acest subiect nu este prezent în școlile din Republica Moldova și probabil nu va mai fi încă mult timp prezent, fiindcă societatea noastră nu este pregătită. Deja fiecare cu viziunile lui, dar nu cred că el va apărea în curând în manuale sau în alte surse. Altă chestie a fost când a fost marșul Pride, la fel s-a fost vehiculat un ordin fals că fiecare școală trebuie să direcționeze nu știu câte persoane ca să participe la marș. Deci, dezinformări foarte vizibile, foarte clare, un om care
gândește critic, cum spui tu, nu poate să creadă în așa ceva. Dar eu am avut discuții cu persoane din anturajul meu care le-a crezut, fiindcă s-au distribuit inclusiv pe chaturile interne ale părinților, ca să înțelegeți. Deci și acest lucru este mai specific, evident, pentru școlile cu predare în limba rusă sau în limba unor minorități naționale, din păcate. Iată, la noi există chiar și reticența față de oricare educație sexuală, cu toate că noi trebuie să fim pregătiți, trebuie să cunoaștem, astea sunt lucruri naturale care se întâmplă în viața de zi cu zi și copiii trebuie să fie pregătiți ca să înțeleagă lucrurile natural. Nu cred că asta aici este confundat cu manipularea LGBT sau este o greșeală? Nu, la noi, deci, pur și simplu, noi, ca educație, ca tradiții, deci nu suntem gata încă să acceptăm aceste aspecte și atunci când situația este atât de înfierbântată cum este la noi în Republica Moldova și ea este înfierbântată, încălzită permanent prin astfel de falsuri, prin niște discursuri generatoare de ură, prin niște informații foarte departe de adevăr, care se lansează foarte des la noi, practic zilnic în spațiu public. Nu este cazul ca noi să mergem să vorbim despre subiecte care trezesc încă divizări și reticențe în societate. Trebuie să așteptăm timpuri mai calme. Ce părere ai despre situația când tinerii sunt implicați în diferite acțiuni, ca proteste plătite, destabilizări, trenduri pe TikTok sau prin care promovează anumite falsuri? Este aici o vină care o poartă școlile sau doar familia? Sau de unde vine toată problema? Societatea, per general. Societatea, per general, fiindcă există, dacă ne uităm pe tot palierul politic, fiecare partid politic are, spunem așa, aripa tânără. Deci care este formată din elevi, liceeni, studenți și așa mai departe. Inclusiv cei care încă nu au atins majoratul. Deci nu putem învinui că elevii merg sau studenții sau, bun, tot la o anumită vârstă nu merg de la 10 ani, da, merg deja de la 14 în sus, că ei se implică în anumite activități politice sau vor să cunoască cum funcționează politica. Toate partidele fac acest lucru. Dacă sincer nu știu ce spune cadrul legal, dar momentul este cum utilizează fiecare partid politic această resursă de tineri. Și dacă partidul este axat pe dezinformare, pe proteste plătite și mai departe, evident că eu să le implice în aceste lucruri. Dacă el este axat pe educare politică, pe acțiuni corecte, pe elaborare, nu știu, să informeze să învețe cum se elaborează un program politic sau pe altceva, el va face acest lucru cu acești tineri. Deci aici nu este nici vina, este vina maturilor, vina societății și vina maturilor. Și a unui partid politic concret care cu bună știință implică acești tineri în proteste plătite sau în acțiuni de dezinformare. Iată, dacă urmărim investigația care recent a publicat OZDG, acolo clar se spune că dezinformarea este țintită anume pe categorii vulnerabile, printre care sunt tinerii. Și cum putem ajunge la acești tineri să le explicăm care sunt pericolele? E târziu. Educarea asta trebuia să facă din grădiniță și din clasa 1. Și asta vorbim despre un sistem educațional bazat pe valori și o societate bazată pe valori. Noi acum ne-am transformat în societate bazată pe interes financiar care depășește orice valori. Noi vedem ceea ce se întâmplă și în comunitatea noastră și în jurul nostru, oameni de toate vârstele, de la tineri până la cei care deja sunt vârsta de pensionare, se implică în aceste acțiuni orchestrate, în proteste plătite, chiar dacă gândesc un pic altfel, dar pentru dânsi contează banul pus pe masă. Nu contează, nu se gândesc ce o să întâmple, deci aici pornește valorile. Când tu ești educat așa, că mediul tău intern
vocea ta internă nu îți permite să te duci acolo, nu îți permite să faci un astfel de lucru. Eu am dat exemplu Orheiland-ul. Ce vrem noi de la tinerii de astăzi dacă părinții i-au dus la Orheiland? Și cu ce s-au argumentat? Că e că gratuit, că e din banii noștri și așa mai departe. Voi v-ați găsit scuze. Deci, iată de unde noi am pornit, punem așa, în decăderea aceasta care noi am ajuns. Dacă noi am mers la un loc în care știm, a fost făcut prin bani murdari, ca urmare a furtului miliardului, noi atunci încă nu conștientizam când s-a pornit Orheiland-ul care este scopul de mai departe. Deci el a fost făcut cu scop pe lungă durată, când s-a pornit Merișorul și așa mai departe. Deci atunci când noi ne-am permis să avem niște relații sau să beneficiem de niște servicii organizate de oameni cu reputații foarte dubioase, oameni care au furat miliardul, persoane, atunci, gata, noi am devenit clienții sistemului. Și mai departe și sistemul doar ce a dezvoltat serviciile. Și asta e, deci, valorile care din familie și din școală, care să educe astfel de cetățeni, care să spună, nu-mi trebuie mie, mă duc eu și dau 50 de lei și îmi duc copilul la un centru de joacă sau 100 de lei, dar nu mă duc la Orheiland cel gratuit. Nu merg eu la protest, vocea sau ceea ce vreau eu să spun costă mai mult decât 500 de lei, decât 1000 de lei, decât 2000 de lei. Eu vreau să-mi spun opinia mea contează, vocea mea contează, eu pot liber să-mi exprim. Această libertate de exprimare noi încă nu o prețuim, dar asta este ceea ce contează trebuie să conteze pentru fiecare din noi. Dar din păcate, noi am devenit, sau societatea noastră a devenit foarte clientelistă și să spunem așa, că o societate care iubește să beneficieze de niște lucruri oferite gratuit, da? Și atunci, de unde vrem copiii să fie altfel? Dacă până și acei persoane care acum sunt la pensie și care noi știm că au crescut și s-au educat în acel sistem sovietic care parcă era bazat pe valori și ei, toți pensionarii aceștia au fost trecut prin școala sovietică, au fost crescut în perioada sovietică și parcă atunci erau onoare, rușine, conștiință și așa mai departe, da, sovieți era în rusă. Și ei și-au pierdut aceste valori, fiindcă așa a devenit societatea. Și aici, cumva, totuși vreau să rămân și să găsesc și o notă pozitivă până la urmă, să nu discutăm doar de negativ. Probabil, cum ai vedea în situația actuală, cum putem resuscita situația, să zicem așa, și să îmbunătățim lucrurile? Poate ai o soluție în gând. Eu am spus-o din start, sistemul educațional. Dar acesta este un proces de lungă durată. Acesta este un proces de foarte lungă durată, când el trebuie pornit de la a educa, reeduca, așa educa și reeduca, educa tinerii care vin în sistemul educațional în valori corecte, ca ei să le promoveze mai departe și a reeduca pe cei care deja sunt în sistem, profesorii cu stagiu și managerii cu stagiu, pentru a le explica lor de ce ei sunt importante aceste valori. Valorile care le are școala și societatea nu trebuie să fie declarative, ele trebuie să fie trăite. Dacă vorbim de integritate, dacă vorbim de responsabilitate, dacă vorbim de gândire critică, trebuie să înțelegem că este mai greu, dar aceasta este o cale corectă. Calea ușoară nu ne duce nicăieri. Pur și simplu ajungem la ceea ce am ajuns astăzi. Da, din păcate asta este adevărat. Și dacă poți să ne povestești un pic, dacă ai avut experiență să vorbești cu comunitățile vorbitoare de limba rusă, este oarecare o diferență dintre comunitățile vorbitoare de limba română și care e asta? Da. Uneori chiar mă gândesc că statele din Lituania, Estonia, deci au făcut foarte corect când s-au despărțit de Uniunea Sovietică, că au interzis limba rusă ca limbă de stat sau limbă de comunicare extinsă, fiindcă noi am acceptat-o și eu personal vorbesc, inclusiv acasă vorbesc rusă, ca să înțelegi. Deci noi în familie vorbim ambele limbi. Am rude și care vorbesc și româna și rusa, și prieteni și așa mai departe. Și eu observ
că cei care sunt vorbitori de limba rusă au alte canale de informare, alte canale de comunicare și inclusiv ei au fost strânși sub umbrela acestor partide care sunt legate, formațiuni politice care sunt legate de partidul lui Șor sau însuși de Șor și sunt influențate de Federația Rusă. Ei foarte mult timp au privit și privesc în continuare, de fapt, canalele TV, fie la televizor, fie ca online, de limba rusă care merge propaganda respectivă. Am avut într-o perioadă, chiar vreau să spun că inclusiv și cei vorbitori de română, dar dacă privesc aceste canale sau au acces mai mult la aceste canale, au un alt fel de discurs, am avut așa experiențe și la un anumit moment am înțeles și eu când un pic s-a încins la noi situația că există această diferență și asta ne divizează enorm, fiindcă pe canalele de limba română vorbim despre unele probleme și unele valori și pe canalele de limba rusă care sunt transmise în limba rusă se vorbește complet despre alte valori și alte, chiar să spunem deschis, este în mare parte propagandă. Și aceste noțiuni de propagandă poate că suficient de subtil, dar au fost oamenilor ani întregi, dacă nu zici de ani, le-au fost inoculate și puse în creier. Uneori privesc filme în limba rusă sau seriale când mai am timp liber și am observat mai multe, parcă merge subiectul foarte ok, la un moment dat apare propaganda. Rusia, cea mai corectă, tot Occidentul contra Rusiei, supereroi ruși și de multe ori acești supereroi sunt fie din FSB sau alte instituții respective, deci te captivează un film, începi să-l privești și când încolo apare propaganda, este inclusă. Deci noi deja o vedem și este. Și deci anume la acești cunoscuți, rude, prieteni care sunt vorbitori de rusă, foarte des observ că ajung aceste dezinformări, aceste informații false și ei sunt siguri că asta este adevărat. Da, este adevărat că propaganda acum este infiltrată tot mai mult anume în divertisment, în momentele când parcă nici nu le simți, te iau așa ușor pe nesimțite. Dar eu cred că ar trebui să avem niște filtre, să avem o experiență oarecare de a ajuta ca tinerii să se protejeze de influențele toxice ale dezinformării, ale propagandei, și chiar și noi să ne pregătim cumva pentru aceste lucruri care se întâmplă în spațiul informațional în prezent. Poți să-mi spui cum vezi tu viitorul Republicii Moldova? Eu sper foarte mult că după aceste alegeri nu va fi situația că se va schimba orientarea geopolitică a Republicii Moldova, fiindcă asta ar fi o tragedie pentru noi toți. Eu sper să fie bine, cu toate că am foarte multe temeri. Și din câte noi vedem sunt aruncate toate tunurile și aici aș vrea să adaug că trebuie să ținem cont că Rusia este o țară care are un potențial mult mai mare decât Republica Moldova sau chiar decât Europa și are strategii create de zeci de ani, dacă nu de sute, doar se schimbă instrumentele. Ei știu ce scopuri au, ei știu la ce vor să ajungă, ei știu prin ce metode. Instrumentele se schimbă. Și atunci noi suntem într-un pericol enorm. Nu știu, o să depășim această situație sau nu. Dacă la noi se schimbă orientarea geopolitică, cred că noi vom avea un flux enorm de migrație din țară, fiindcă toată lumea care vorbește deschis, vorbește public despre influența rusă, despre dezinformare, despre manipulările care le fac cei care chiar și-au pus mască de pro-european, dar sunt de fapt
toate acțiunile lor vorbesc despre orientare pro-rusă, deci noi trebuie să facem și această divizare. Când ne uităm la un om care și-a pus masca de pro-european, merge vorba de primarul municipiului Chișinău. Trebuie să ne întrebăm, dar acțiunile lui despre ce vorbesc? Echipa lui despre ce vorbește? Unde el merge, cu cine comunică, trecutul lui despre ce vorbește. Și dacă știți cum este o vorbă, dacă ceea ce a ieșit din rață, maca e ca rața și are comportament de rață, nu poate fi altceva decât rață. Chiar dacă se vopsește în lebădă, să spunem așa, da? Asta e ceva de tipul ăsta, dar mulți oameni nici asta nu înțeleg. Îmi doresc foarte mult să depășim această perioadă de după alegeri să rămânem pe parcursul european, într-adevăr pe un parcurs veritabil european, chiar dacă nu sunt deloc mulțumită de rezultatele actuale guvernări, deloc. Deci se putea, noi am făcut progrese, nu spun că nu s-au făcut, dar se putea cu acea încredere populară care a fost și cu capacitățile care le-a avut, se putea făcut foarte mult, mult mai mult și principala problemă a guvernării actuale este că ea și-a pierdut prin acțiunile sale, a făcut să-și piardă încrederea unei mari părți în electorat. Dar, din păcate, nu prea avem prea multe opțiuni. Oricum avem niște, nu vreau să spun pentru un partid sau altul, dar noi avem mai multe opțiuni veritabil pro-europene, chiar dacă sunt foarte mici în sondaje, dar trebuie să vedem și trebuie să ne facem alegerea, dar nici de cum partide care sunt deschis pro-Rusie sau ascuns pro-Rusie. Aici, dacă mai am 2 minute, vreau să vorbesc un pic despre primarul nostru. Bine, da, poate mai puțin. Mesajele care vin din partea echipei primarului sunt destul de transparente. Dacă țineți minte când a fost domnul Pruteanu la TV8 și a arătat diploma de care a declarat-o că e de european veritabil, dar acolo de fapt era ruropean scris, eu cred că nu este ceva întâmplător. Este un mesaj așa foarte subtil, hai să vedem dacă o să se prindă. Fiindcă european înseamnă persoană care tinde spre Europa, merge spre Europa, european ar fi persoană care cumva sunt european, dar mă duc spre Rusia. A doilea moment care mi-a atras foarte mult atenția, deci noi trebuie să înțelegem despre ce se vorbește printre rânduri. Asta este o capacitate foarte importantă. Recent, domnul primar și-a făcut o poză în fața guvernului, cum el merge în fața guvernului și direcția este dinspre drapelul european, spre drapelul moldovenesc. Nu cred că mulți au atras atenția la aceasta, dar este o chestie semnificativă, fiindcă atunci când tu nu mergi din direcția drapelului moldovenesc spre drapelul european, dar mergi invers, asta ar semnifica o direcție spre statalitate, da? Și să ne aducem anumiți stataliști, curentul statalist și așa mai departe. Până și acea detalii observ. Mesajul, cum am spus, construim Europa acasă sau ceva de tipul ăsta, din nou, adică noi nu mergem spre Europa. Dar noi, într-un fel, venim cu niște standarde europene la noi acasă. Iar din nou vorbește despre statalism. Suveranism. Aici despre suveranism, mai bine să spunem. Da, trebuie să citim între rânduri. Trebuie să citim printre rânduri, să învățăm să citim, să vedem nu ceea ce declară, ceea ce fac, ceea ce arată. Dar aici este chiar un mesaj foarte subtil și nu toți observă lucrurile astea, ele sunt foarte bine atenți. În asta și constă spiritul critic, atenție la detalii. Da, e adevărat. În mare parte cei care până acum au urmărit lucrurile și sunt informați, probabil că nu mai au nevoie să tragă atenție la aceste momente care apar acum în spațiu public, deja știu. Aceste semne, este important că ele chiar se transmit prin mesaje și prin comportamente, ele se transmit. Deci noi le vedem. Inclusiv includerea în blocul alternativ a persoanelor care evident au legături cu Rusia sau promovează discursul pro-rus sau au o asociere puternică. Păi cum să nu le vezi pe toate? După toate puzzle-urile, faci un puzzle și îți arată că e drapelul Rusiei și tu aici spui că noi suntem moldoveni sau mergem spre Europa. Deci asta ar fi. Eu îți mulțumesc foarte mult pentru interviu. A fost foarte interesant să discutăm despre gândirea critică și școlile și situația actuală în tot contextul ăsta de război informațional. E foarte important ca noi să avem o pregătire
în acest sens și să combatem dezinformarea cu puterile care le avem noi la moment. Da, dacă pot să completez. Da. Anume că m-ai întrebat despre mesaje. Cu cât mai multe mesaje în spațiu public, deci noi trebuie să contrabalansăm acele mesaje de dezinformare cu mesaje corecte și cu informații corecte. Și aceasta trebuie să fie într-un mod destul de atractiv și care oamenii să prindă ușor aceste mesaje. Fiindcă, din păcate, partea cealaltă o face mult mai eficient și inclusiv din cauza că au foarte mulți bani. Da, e adevărat, asta la sigur au mulți bani. Dar noi suntem și la fel mulți. Eu consider că sunt foarte mulți, dar nu sunt atât de gălăgioși ca ceilalți. Și asta este diferența dintre cei care sunt gălăgioși și propagă informațiile astea și cei care aleg să tacă, ei cunosc deja informația și ei pur și simplu nu sunt atât de gălăgioși să spună ei poziția lor. De ce noi nu prea îi vedem și se creează senzația că sunt singuri, dar eu consider că trebuie să vorbim și să arătăm că nu suntem singuri, că suntem mai mulți care gândim la fel și lucrurile încă nu sunt pierdute. Bătălia încă urmează. Sperăm. Și nu este doar, este o bătălie, nu este câștigat război sau nu va fi câștigat război, va fi câștigată sau pierdută o bătălie până la urmă. Da. Dar pentru noi ea este importantă. Da, e adevărat. Pentru ca eforturile noastre să nu fie zădarnice, vă îndemn ca toți cei care ne urmăriți să puneți un like, un comentariu, să-i distribuiți și să ne susțineți în continuare. Acesta a fost Ecou Critic. Vă mulțumesc mult și pe curând!